dacă vă place acest video și apăsați clopoțelul ca să primiți notificări. Abonați-vă la canalul meu, dați-mi follow pe Instagram la mariussecară.11 și alături de noi este Cătălin Stoian. Salut! Abonați-vă la canalul lui Cătălin Stoian, dați-i follow pe Instagram Cătălin Story și pe TikTok Cătălin 10. Cătălin Stoian 10. Cătălin Stoian 10. Acum eu voi începe cu un pack opening, dar nu e chiar așa de special. Este un big box și un mega box. Întâi big box-ul, îl deschidem și 46 de coinuri, puncte pe Frank 9. Dacă lucești, e brawler. Nu lucește. Penny 13 puncte. Jackie 15 puncte. Acum mega boxul. Dacă sunt 6 iteme, e brawler sau gadget garantat. 5 iteme. Și mie tot mi-a picat 5 iteme din mega boxul de la 9000. Puncte pe Shelly, Brock, Păcat că am primit puncte pe Bea ori pe Bibi. Frank, Bibi, Carl și bonus remaining. Mie tot mi-e interesant cum am primit fiindcă noi n-am avut o superare la 9000 de cupe. 3 gemuri ne-a dat bonus remaining. Hai să-i dăm un match, 2 showdown. Și eu am luat din mega box 600 de doubler. Mars, cum ar fi mâine sau poi mâine să faci 11.000? Mădălin a făcut 20.000 și a spus că nou brawler o să apară la 20.000 de cupi. Nu, o spus că o da detalii detalii pe 9 mai și posibil update-ul să fie pe 12 sau pe 14 mai. Cam de ziua lui Supercell, al Brawl Stars. Da, și aproape din ziua ta. Avea loc Bam! Bam, bibiri, din. What? ăla are gadget? Da, băi. Nu văd nimic special la gadget. Hai să-l încolțăm pe copii. Da, băi, tu ești rupt, vine și colexul și azi eu rip. Nu, deși nu l-ai atacat? Deși nu l-ai atacat? Eu am făcut 4 cupe. Nu, eu nu am PB, nu merge treaba. Ratata. Nu lua, dacă... Bă, dar iar trebuie să mă speriesc. Tu știi că ăla nu faci nimic. Da, păi n-am altceva. Sper să îmi fac super hit-ul. Pe tine te spectatează cineva? Habar n-am cine ne spectatează. Pe mine 2. Pe mine tot 2, că suntem în team amândoi. Bine, 3 power cube-uri, 3 cestulețe. Bă, tu ai noroc la 2 brawleri într-o zi. Da, dar tu când ți-a picat și Mr. P și... Eu strip, m-a omorât Bea. Primul meu minus cupe pe B. Minus 0. Minus 1. Eu credeam că eram cu 0. Nu, e alt brawler, nu cu tic nu merge. Ce brawler? Stai că de-a suggest brawler care se fac de rank 15. Numai pe tic. Seriously? Dar nu știu, n-am alți brawleri aproape. Știu, tu ai crescut pe toți. What? Chiar ai crescut pe toți? E că eu... Hai, dă să încercăm măcar așa. Dar acum am și B și Rico și Pam. No, sper să prind mai multe hituri cu B. Tu cât power ai pe B? Nu ne-a dat niciun power
din Mega sau din Big Box. Băi, am prins 2 eșană care și rip. Am luat, dar What the heck? Eșană, ia uite, sunt. hai, am avut sfârșitul. L-am prins pe curs. Îmi mai dau hit? Ce-am dat? Fugi, bă! Băi, dar ești chiar tundunei. Hai, băi, chiar nu puteai să fugi pentru că te-ai dus pe dânzele. Uleu, nu fac chest acum. Eu am 21 de brawl box-uri, 2 big box-uri și un mega box. Tu ai 21 de brawl box-uri? 21. Păi cine a făcut box opening-ul? Ori ai făcut doar la mic de pe shop. Ăla mic de pe shop, eu vreau când o să apară nou brawler. Să vedem ce oare o să ne pice nou brawler ori nu. Și dacă va fi gratis, ce vei face? Dar o să încerc să le deschid. Pe un episod. What the heck is that? Ia uite el, sprutuleanu care-i rip. Bă, vină încoace. Cameleon. Cameleon. Și l-am rupt pe sprutuleanu. Eu am rupt un sprutulean. Dar nu pot să rup tare. Dar pe degeaba te bagi. Ca să mori. Așa, R-I-P-P. Băi, am dat, bă, du-te acolo, că să sunt vreo 5 ori cât acolo. Dar nu-i nimeni buș. Nu, nimeni buș. Bă, dar ne lăsai, uite, cameleon, l-a omorât pe ăla cu nume, habar n-am. Hai mă, Pem, frumoasă. Ești trip. Da, dar tu ești trip, ăla te fâlfâie. Da, băi, precis. L-am fălfuit eu. What? Stai, așteaptă-mă pe mine să o fălfâie pe Pem. Da, băi. Nu. Ah, gata, am câștigat, clar. Bă, da, ești ca bine cu tic. Mie ne-a plăcut cum l-am rupt pe Crăuleanu. Da. Acum, hai să voi deschide un chest. Cum o zis să-mi fi pici a treilea brawler? Da, dar n-are cum că șansa mea la legendară este de 0.0103. What? Yay, ne-a dat puncte, dar nu mi-a dat nici pe B, nici pe Rico. Bă, dar tu ai de crescut pe Rico. Oh. Și pe B de am rank 6. Ei, pe Bica mai ai încă 10 rancuri. Ca tare să socotim, mai ai încă... Ups, sunt un pic offline din greșeală. Băi, la tine în față este un PowerPoint liber. Liber? Da, băi. Ah, L-ai luat? nu. Eu și fac acolo, că am ieșit din joc din greșeală. Joacă botul. Și rip, că-ți duci pe EMS. Păi eu știu că eu am adus. A, tu te duci pe EMS. Eu credeam că botul. What the? Nu, bă, dar nu știu ce vreau în joc. E greu alege dintre B și Rico. B! Dacă e epică. Băi, ascultă. Tu dă play a game. Și îmi trebuie... îmi trebuie 2 epice, 5 mitice și 3 legendare. Destul de bine. No, destul de bine și... Câți brawler îți mai trebuie? 7? 10. What? Câți ai? 20? 25. Ah. Păi 35 de brawleri. Așa 36. Da. What Dar the? dacă și gratis, logic trebuie să-mi cadă, nu? Aha. Eu dau super hit-ul ăla. Și am fost... m-a ars. Te-o fâlfâit, Sandy. Bravo, te-am știu, m-a ars prot. What? Bă, dar de când vine sprutuleanu pe mine? Ca prost să te duci la bătaie.
Băi, dar nu înțeleg, pe cine să fac Dar nu tic, dar nu pică like. Cine e cel mai aproape de rank? Cine are rank 19 o cel mai aproape de rank 19? 19? Daryl. Da, da, aici cam așa e greu, că trebuie de la apropiere. Las că eu cu depărtarea mea, cu super hit-ul și dacă avem niște... Să duci... Hai. Dar până mă vezi să mă ajut cu chest-urile. Hai, bă! Marius, câte tichete ai jucăm? Vrei să jucăm azi la boss fight? Cam 600 de dollari. Aici ne rup un timp. Și mă rupi, era să mă rup și ele, dar Ia tu treci încoa. e nableț. Vine încoa că eu sparg și ele. I-am dat one shot. Băi, ia spune unde sunt dau ultra. Oh, babe, fix acolo, baby, șată, tu mă What? Ia uite, acolo doi strip din prima, bam. Și acolo e unul rip din prima și eu tot strip și așa e tot așa e rip. Și eu gata strip. Verona. Bine, asta fârfii. Ia tu treci încoa și nu mă enervați. Așteaptă-mă pe mine! Lasă-i că ne ocupăm. Da, ui, tu te ocupi, eu fără niciun dișala. Nici nu dă scrie showdown. Păi da, știu, de multe ori erau toți să băteau pe mijloc și eu că le-a tras două hituri la toți acum. Ești sau dau unul nou tot scrie. Mama, dă să dau două nou distribut. Dar și ne băieți dă invite? Păi nu știu, din clan. Da, și apropo, am luat doi sharp shooter. Nu înțeleg care-i faza. Care băi sharp shooter? Cum, după ce scrie numele brawlerului, scrie ceva ce e el și pe urmă scrie raritate și scrie sharp shooter. Care și Rico e tot sharp shooter, cred că de ăștia care dau de departe. Și la mine, cum se cheamă? Spike sharp shooter. Nu ajung. M-am ferit. What? Bă, dar vin doi pe mine. Bă, fuzi, și eu să mor, dar tu... Stai că eu să făiam pe diarul ăla, dacă aveam super hit-ul. Știi care faza nu-mi place la B? Că nu arată când are super hit-ul. Îți fost așa o liniuță ca la Bibi sau... De asta apar și interesant, dar așa nici nu înțelegi când vine super hit-ul. Ba da, eu înțeleg. Dar tu ți-ai matat prost. Bă, dar vreau și eu jocul ăla cu B. Adică n-ai jucat. Spate? Și tu cu Daryl. Poate. Habi. Hello, motherfucker. Bă, eu strip. Bă, hai pe echipă. Free Fire! Dun. Bă, dar sunt numai eu aici, Ana. Puderon. Dun. Bă, dar de ce să vă pe coltuleanul și vineți după mine? Dar și, bă, dar și dracu după tine. Ia e tu un Daryl și eu o Bea. Du-te de aici. Eu numai și-am luat pe B, dar tu dăm de când noi. Ok, dar da să încerc cu asta. Hai, băieți, tu, că ne-o eu Ricu și gata. Da, dacă fac 30 de gemuri, poate mi-o Ce stai? Snapchat pe B, Ladybug, B. Bă, te zic că e pe B, dar eu. Dar câte geamuri ai? 16. Dar dacă nou brawler să apară la Trophy Road? Sper să fie de puține cupe, că... Dar dacă la 20.000? Dacă e... Dar nu, n-are cum la 20.000, că nu toți au posibilitatea.
Eu? Bă, nu, clar, va fi greu. E, dar eu e posibil să-l iau. Băi, am ieșit din greșeală din meci. Băi, acolo e. Bă, dar tu, deja. Taman eu trebuie să mor, dacă știm. Watch prost. Băi. Eu din greșeală am ieșit din meci. Băi, nu merge, bagă altceva când... Hai în boss fight, am spus. Ok, la boss fight. Nu, la boss fight e cineva care fuge eu pe beat. E Spike, și poate gândi ceva bun. Mamă, dar e insane, am uitat. Hai, dă-i și să vedem. Ce faci? Ce luat? Ăla care e cu spini ori fertilis? Cu spini. Un șele, cam nașpa. Băi, că dacă eram cu Star Power pe PM, apoi era de mult bine dacă închica Mama's Hug. Ia, super hit-ul. El a intrat la botulică. Butulic. Mamă, te-a dus super hit-ul. Pudă și la Insane dă Star Point-uri? Dă star point-ul la el. Bă, da, Aoleu, Marți. sunt numai eu singur. Dar unde dat ultima de la pe 200? Și-o atins la asta. What? Bă, dar tu când vii? Eu am mănat lângă tine, că eu te urmăresc. Boss is angry. Wait, strip. Strip. Nu strip. Bă, eu heal de la ultimata mea. Capul așa nu-s poate. Ia dă-ți spate și eu asta. Dacă ăla vine, poți să le... Poate îmi pune echipa să murim. Bă, dar lăsați-și nici vouă. Wait, Ana, boss is angry. Tân. Are star power, dar nu știu star power, că evident are bun. Mă rog, o să le prind pe mine. Eu sunt mort. Tu mai ești viață măcar. Eu nu. Boss ești furios încă. Încă nu-i furios, dar și e furios. Mamă, iar-ți-o de la știi. Ia, e tău, dar el chiar... Dar și la Insane de-amu să e furios de-amu. Băi, fix când ai apărut tu, era și Star Point și ăla s-a dus să-l iei. Ce-a rupt? Nu! Da! Run, Vazia, run! Bă, Na! bă, vine pe tine, nu pe șele. Ei, da și le cam e rip acolo. Bă, el e furios de-amu. Vine boss. E... Boss team. Tu ești singur. Și gata. Limit. Bă, Băi. și-am mai jucat-o. Băi, Cătălin, eu am o idee. Ai 8-bit? Da, dar mie nu-mi place să fug. Eu fug, cred că nu știu cine. Ieți 8-bit. Tu de ce nu ne-ai nici 8-bit cu Power 4? Ok, dar ieți-o pe PM și eu pe 8-bit. Poate în Power 6 pe 8-bit. Ok, hai, ieți-o pe PM. Hai. Stai, poate îmi dau upgrade la PM. Bă, dar pe PM apar 4 stincte, păi? Uite, ascultă, dacă tu ți-ai pe PM, știi cu Max, asta e bomb. Da, îmi dă run. Dar nu cădem cu Max, cădem cu... Era să cădem cu pace. Bă, dar data trecută coltul a fost tare prost. Și nu mai vrem colt. Nu, e ca Mars, trebuie să-mi pune ultim după un perete și cu asta a ta. Și o să dăm și hit-ul și viață, înțelegi?
Băi, dar pe eu de asta l-am luat, că eu scot mult damage. Păi și eu scot de mici. Hai, bă, tu faci ultimata. Eu am făcut-o. Hai, hai, tu fac poți aici, hai. Gata. Băi, eu îi ghine dacă aș avea Star Power de a doua șansă. Bă, tu mai de ce să ne faci portul? Băi, tu ai ultimata. Nu. Hai. Eu tot 9 am încă nu. Du-te, Star Points, du-te, eu acum. Ura, s-au dus deci. Dar eu n-am ulta. Bă, dacă eu am proști. Am eu ca să vin și să What? Gata, eu strip. Am ultra. Da, de nu am ultra, că nu are vot. Bă, stai, o să se bă, dar nu știu tot. Aoleu. O să vină pe tine. O să iau, mama. What the hell? Ha, unde ne-o dăm? Acolo. Uitana. Ne-am dat-o prost. A, nu. Bebeau, hai, mutăți, le dăm bomba. Ha, pe lângă. Tu ai ultra. Dar eu o am. Așa și unul. Bă, destul tu, uite așa era. Bă, eu gata, strip. Bă, dracu, cum fugi? Bă, sunt cu bot, am și furios. Ce eu tu, Flito? Cât mai ai? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stai că eu vin aici după tine. Și bebeau. Bă, dă-ți ultra, eu nu o am. Nu. Fugi de acolo. Na, ți-am dat pentru tine. Spasibo. Bă, nu tu fugi, te strip, dă-ți asta și fugi. Aoleu, ești mort, iar rămânem singuri. Ho. Foarte! Bă, eu vin în 5, 4, bă, te-s furios, ăsta vei ca nebunul. What the... Uai, cum aleargă! What? Bă, dă puțin pe hit. Dar nimeni nu dovdește, băi, să fugă, băi. Boftim! Bă, aici te-am crescut. Bă, dar tu vezi cât de mult am în pușcă. Băi, ascultă, el rupe și cactușii când e furios. Oh, no, fugi. Băi! Seriously, man, no. Hai, băi, să jucăm la altceva. Hai, bagă altceva, că m-a săturat un pic de showdown. Hai, două. Pune două, băi. Am pus eu două, dar tu pune cu P mai departe. Bun, hai. Nu știu ce să spun azi. Marta, mai filmează încă. Nu. Dar pe cine a spus pacauri ceva? Nu. Și cam acesta a fost cu videoul nostru și vă voi spune la revedere.